Astăzi intrăm pe BS pentru că este rezitare trofeelor. Și chiar vreau să văd. Șase. Oh. Jack. Ăla. Oh. Chiar sper să nu mă fi scăzut prea multe trofee. 150 plin, aproape. Mamă, de ce așa mult? Bro, de ce m-a scăzut așa mult? Haoleu, doar din cauza la Bea. Nu te speria că vine Belea. Hai să dăm câteva meciuri de pixeală, că ne-a scăzut prea mult. Hai să ne jucăm așa, de plictiseală. Și mergem aici să luăm power-up-ul ăsta, nu? Mergem pe Mortis. Furăm power-up-ul, dăm aici în ăsta. Și nu uitați să vă abonați, să lăsați un like și să... nu știu. Dacă vreți să mai postez Brawl Stars, o să postăm și Stumble Guys și mai multe jocuri diferite. Că de ce nu? Doamne, a venit și el ăsta, retardation. Și el se bate acolo cu Edgar. Mi-e frică de Edgar ăla dacă sare pe mine. Dacă îi dau 2 hituri la sărge la gură. Vreau să-mi fac super în caz că sare Edgar pe mine. Să mă pot aperation. Uite, e exclamation-ul ăla. Și a murit. Doamne, nu cred. Da, nu contează. Și sezonul ăsta vreau să fac 41k, 42k, nu știu. Whatever. M-a scăzut 500 de trofee, mult, dar ai, n-ai ce să faci. Pam, luăm chestul ăsta aici. Mergem aici să ne facem un superul. Și el e aici, dar nu știu unde. Uitați. Nu știu unde e Shelly și nu prea vreau să mai stau acolo. O să postez maxim la o zi, 2 zile pe YouTube, nu știu. Dacă văd susținere o să postez de 2 ori pe zi, dar nu știu ce să zic. Voltul ăsta mă va rupe. Bravo, mersi Edgar. Un hit, bro, un hit. Să-mi fac și sperul. Deja avem 4 minute de primare. Și vă rog să dați și voi un follow pe Insta la Andrei underline 15 underline 08. Să dați un follow. Mi-a cam sunat ceasul, a început să sune și
N-am pierdut încă, suntem un meci. Și nu vreau să mă risc. Că mă pot omorâ easy ăștia doi. Și aș vrea să moară pe ăsta de aici. Feng. Mi-e frică de Edgar. Să nu mă omoare. Nu ave. Bine. Bă, ce om Edgar ăla. Măcar la loc 3. O să ne mai jucăm și, nu știu, Brawl Ball, de exemplu. Apropo, ăsta e primul videoclip după acest canal. O să mai filmăm când ne jucăm Brawl Ball, whatever, nu știu. Dar acum vreau doar... Și apropo, cine e interesant, vând un cont de 36 ca trofee. O să vi-l arăt mai târziu. Sau într-un alt videoclip, nu știu. Aici este ăsta. Dar nu știu unde. Stai să dau și eu 2 hit. N-am putut. Aș vrea să mai dau și eu 2 hituri ca să-mi reîncarc superul. Jos este un Surge. Aici un Buzz. I-am făcut superul. Surge este pe mijloc și n-am putut să sar. Ce oameni, bă. Hai să dăm și niște meciuri de Brawl Ball Cup, totuși. Ai mapa asta toxico. Da, hai să ne jucăm aici. Sau mai este vreo mapă mai bună? Ce îngravă, no. Da, ne jucăm Brawl Ball. Mă joc el primul. Dar m-a scăzut prea mult sezonul. Și cine este interesat de acel cont de 36k, vă rog să-mi lăsați comentarii. O să le citesc pe toate și o să dau inimioară. Că de ce nu? O, tu ți-l pierd. Ăla era să sară. Dă-i. Mamă, ce m-a omorât. Nu știu de ce mi s-a oprit filmarea, dar mă rog. Am sărit și eu ca ultimul prost. Și ne-am luat gol. Piper, sari, bro. Că nu o să pot da gol. Măcar eu, dacă ai mai dorm. Bravo, Piper. Ești o plevauă. Mamă, uite-l pe ăsta. S-a umflat pateu în el. Și sunt aproape să mor. Bravo, Piper, tu ești. Bravo, Piper. Hai că bravo dacă e. Ne-am jucat și Brawl Ball dacă este. Dar m-a scăzut prea mult sezonul ăsta, rahat. Mă joc un Buzz la fan, for fun. Și o să vreau să fac gen ăsta, live, dar trebuie să caut o aplicație. Și nu prea știu cum. În următoarele zile o să fac eu live. Gen, hai că s-a jucat și dacă e. Ai mei dorm pe ei, ca și mine.
Vine asta aici, bă, și n-am ce să-i fac. Aia mei dorm pe ei că sunt nabi. Băga mea și... Doamne, cu cine mă joc ultimii proști? Uite-mă așa. Mai bine jucăm solo, sincer. Sincer. Mă joc Dilimache. O să facem time și o să-i omorăm, că de ce nu o dai cu Vali? Totuși este român. O să fac teammate și o să-i dau mare gadget în cap. Da, în momentan mai stau puțin că mi-e frică. Ajutor, vă rog, please. Am la foc. Să-l deștept rău. Și vreau, nu vă mai omorâți. Ca să vă omor eu. Presații. Aici. Bravo. Omoriți-l. A murit. N-a murit. Bravo. Bro, nu mă omorâți. Bro. Dacă mă duc și dau două bucăți de sărge ăsta, ți-l omor. Dar mi-e frică de sărge ăla. Hai să-și dau eu două bucăți în cap. Bro, pus ăsta. Și mi-e frică de Bibi. Ca să nu sară pe mine, să nu vină pe mine. Omorâți-l. Omorâți-l pe ăla că este lău. Bravo, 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 degeaba. O să moare unul pe altul. Bro, bro, ce câine de om, bă! Cel mai prost. Acesta o să fie penultimul meci după... Nu știu dacă este cineva aici în boscheți. Nu este nimeni. Pam, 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 pam. Aș vrea să moară acel primul. Și să iau acest power cube. Și mi-e frică de acel hambar. Dă-i, bine. Avem 7 cube-uri. Power cube-uri. Și nu știu unde este Leon. Team, bro. Bă, te omor dacă nu faci team. Așa vezi că știi. Hop, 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 hop. Unde venea băiatul grăbit? Bro! Doamne, ce om! Oh, no. Acesta este ultimul meci. Și, na. Dacă se pricepe cineva cu editarea videoclipurilor, vreau să-mi lăsați în comentarii și vorbim mai multe.
Nu mai autoim. Autoim pe. Ce să zic. Bun. A murit. Aici Mortis, aici Buzz. Ăsta o să mă omoare. Aș vrea să-i dau gadgetul lui Mortis. Bro! Dar mi-e frică că-ți băga la mijloc. Mi-e frică de sclavii ăștia. Acolo pe mid. Aici Săște, aici Janet. Bro, nu mai trage pe mine. Bro! Bro! Coaie, ce oameni! Da, în fine. Băieți, și cam atât a fost cu acest videoclip. O să ne revedem pe următorul. Probabil că o să fie cu Stumble Guys, dar nu știu sigur. Vă mulțumesc celor care ați fost alături de mine până la finalul videoclipului și ciao.